Salutare, bă, băieți, și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal, Oddball Bapol. Am zis să postez și cu joculețul ăsta pentru că am văzut că e popular pe YouTube. Și hai să dăm primul meci. Mamă, 4 bile odată, 5. 6 bile, bă, ești prost odată. Bă, lasă-mă, dracu, apace, bă. Stați așa. 1, 2, 3, 4. 4 cu 4 mai sunt. Bă, lasă-mă, dracu. Intră neagra. Doamne, cât de prost să fiu să bag neagra fix din primul meu. Fix din primele ieșituri. Cât de prost să fiu să bag neagra. Cât de prost să fiu. Da, am făcut. Nu mă așteptam să bag pe clip. Știu că sunt prost câteodată la jocul ăsta, dar chiar așa pe clip, hai, lasă-mă dracu-mi baci. Hai, fă dă-i. Bun, a băgat, bă. Fuck. Și plină, fuck. Are la ce să dea... Are, dar nu prea. Are, dar nu prea. Are. Ba da, are. Da, mă, deci sunt cu spartili... Ăsta cu plinli, pardon. Bine. Bravo, fata mea. Bine viața mea. Poate intră iar neagra să vezi ce mor. Spa și telefonul. Dar mai bine deinstalezi jocul decât să spar telefonul. Cred că mai repede. Părerea mea. Mamă, cred că o bat pe Lisa. Dăm cu efect. Frumușanis. Cred că mai bine nu dădeam blan. Părerea mea. Băgameș. A rămas cu 2 bile pe masă. Fotos. Dumnezeu, mătii, cu jocul tău. A băgat băzeanță. Cearcă trănulețul are? Am încercat la jumate, dar nu ieși. Dar îți mulțumesc din tot sufletul pentru inimă, doamna Lisa. Bă, du-te! Du-te! Bă, mi-a trickshot! Bă, mi-a trickshot! Bă, fuck, dude! Ești că nu joc cu tine. Domnul Sami Impuțitu. Să mă bată zdreanța asta? Puh! Dacă o vede în colț... Ia, fiți atenți ce încearcă, bă. No, că o bagă. Fiți atenți că o bagă. Da, ba nu. Ba, o băga. Dacă era put să mai dă ștapt. Dăm cu ăsta. Bă, cât de prost să fiu să dau foarte încet, bă, cât de prost să fiu! Toți morți, mă, dacă m-a bătut asta mor.
Mamă, fii atent. Bă, stați așa. Băga mea ești piciorul. Nu, că mai joc cu meci, deci nu. Mai joc meciul ăsta. Dacă nu câștig, de joc până câștig. Mă, dar la mine depinde și cum încep primul meci. Dacă încep primul meci bombă, câștig mereu. Iar băgai 4 bile. Ce-am băgat? Spartă. Bă, și-am vrut Și-am bat piciorul morții, mătii. Uite cum pierd eu banii, mă. Uite cum pierd eu banii. N-am pe ce să dau banii, mă. Mâncava-și gura voastră. Fuck. No, bine că nu mă... Lasă-le spar că îmi vine să spar telefonul. Hai, dă-te în papuci. Uitați, mă. Uitați-l, mă, mâncava-și. Uitați-l, mă, mâncava-și. A băgat-o, mă. Bine! Mamă, ce mi-a ieșit! Hai că mai am cum să dau la 3 ori dacă e. Să mă puște mama, băieții. A ieșit dracii din ăștia, de afară, din proștii ăștia. Să mor tu că intră și alba în gâtul măsii. Băteaua și pe măta. Nu, că pierd și meciul ăsta, dar nu, deocamdată nu ies. Da, tânce și alba nu mai intră. Deja am 8 minute, mâncava-și gura voastră, am pierdut 250.000, sunteți nebun la cap, mai am decât 10.000. Uitați câți bani mai am, uitați-vă în colț acolo. Da, bine că nu intră nicio bilă, mă, mâncava-și. Am apăsat pe space în greșeală pe tastatură și nu să activă un clip. Bine că am apucat să-l închid repede. Dă-i la jumate, pro. Și acum ce mai bagi, prostule, că nu mai ai ce să bagi. Dacă îl bagă la jumate, mor. Puh! Nie. Ia intra bila, mă. Hai să te văd cum dai, boss. Mi-a atins bila, deci pot să o mut unde vreau. Așa că mă sugi. Dă pili. Să-mi încamilei pe perii, cum a zis unul. A, bă! Toți dumneficați.
Mă, mic. Bine că dai la pomană, Era să bage trebile, prostul meu. Bine, mă! Intră! Bine, mă! Bine, mă! Făcui trișatoare, cum să zic. Dați că eu fac unghiuri cu nebuneli, cu dragi culegi. Dați că sunt șanse să intre alba. Uite, mă, și dacă voiam să fac o schemă din asta să bag două bile, a mea a doua nu mai intra. Oh. Mă, aici mi-e frică ce trebuie să fac. Mi-e frică ce să fac. Cum să fac, gen? Nu! Și-a făcut la panorama, bă! Nu, deci... Mă mânca, băi. Băi, și-a făcut-o la panoramă. E a doua care mi este la panoramă. Aici dau foarte încet, bine, foarte gen, cât să ajungă bila. Și gata, am câștigat și eu primul meci. Am jucat vreo 5 meciuri, crezi, și restul le-am pierdut. Mamă, de ce calm mi-a făcut trick shot-ul ăsta. Bă, și la panorama am făcut-o, să mă bată mama dacă vă mint. Bă, deci la panorama am făcut-o, să mă bată mama. Ia. Dar nu, la astea fac open. Cum dracu zice, mă, că am uitat. Mă mai joc cu meci, dar nu la 10.000, că mă seac. Mă seacă mâncavași. Tot la 5.000. Da, bă, evident că nu mă las să le sparg. Nu, să nu intre nicio bilă la el. Da, faza e că eu vreau să joc cu plinele, nu știu de tine. Tu ziceai exact contrariu. Au fost glume. Bun. Mamă, fiți atenți, dacă mi iese și schema asta, hai că mi-o ieșit dacă. Știți ce am vrut să fac? Am vrut să bag la jumate 3 aruri, dar nu mi-a ieșit. Băgam iaș. Gata, bă, băieți, a revenit puțin de probleme tehnice. Eu sunt. Mamă, ce tare am dat. Oprești. Bun. Bun. Mi-a băgat bila, dar a intrat a mea prima. Trebuie să fac cumva să... I-a băgat-o pe a lui, bă. Măi, nu le vezi rău, fra. Te pă, boss, mersi de bilă. Uită-mă noroc, mă, uită-mă noroc. Puh. Poate intra așa la jumate că mă lăsam de joc. Nia. Ești bun, boss. Ești bun rău. Nu mi-a mutat-o. Taci! Mamă, bine că n-a făcut carambol cu neagra, că dacă făcea carambol cu neagra, mai aveam ce șansă de win.
Bă, dacă mi intra și 7 lei, era ceva. Cum a intrat în meciul cu 4 lei sau ce era. Uite, bă. Mamă, mă ia de ochiul roșu ăsta, bă. Vreau să fac un trick și zdrenț. Nia. Știu ce am vrut să facă, dar nu a ieșit. Nu, fac. Poți să mute dacă vrea. Mamă, ce bine mi-a pus bila. Shit! Ce mă enervează, bro. Taci! Taci, că e meci. E meci, e meci, e meci, e meci, e meci. Nu mai are nicio șansă prostul, e meci. E easy meci. Gata, bă. Nu! Nu e. Gata, mă, l-am bătut. Gata, mă, băieți, cam atât a fost și cu clipul ăsta de Obal Pol. Am zis că dacă îi rup, că fac, că... Am câștigat dacă 2 meciuri din cât am jucat. Da, eu am fost Spike. Dacă mai vreți episoade de Obal Pol, să scrieți acolo în secțiunea de comentarii. Și ne auzim data viitoare, pa, pa!